Nu se mișcă. Mai vorbim și eu că se mișcă. Iubita mea. Și am adăugat noi, păcat ar fi să nu ne bucurăm încă puțin de timpul frumos, mai ales că de mâine vremea se răcește. De-adevăr, a fost o zi splendidă și am spune... El m-a lăsat să-i mângâi cu diță. Colega mea, Eugenia Coafelea, se află acum și ea printre cei care alunecă neobosit pe viață. Eugenia, văd că nu ești echipată cu patinele. Cum așa? Bun găsit tuturor, așa este, Cristina, îmi pare tare rău că nu am patinele în picioare și vă mulțumesc că Mângâie mă că te-ai ocazie. poate spune despre cei care se află acum pe viață. Ei sunt deja profesioniști. Ce se uite. Hai că începe. Își bagă Lasă. Cei mai în vârstă, am văzut chiar și niște bunici care patinau alături de nepoțenilor și am spune eu, Cristina, foarte motivată. Nu-i așa, vremea este excelentă. Nu e, încă intrase, deci nu... de